bine să fie omul sfânt, să-i facem ajutor din frâns. Cinstiți mici, cinstiți nași și nuntași, trăim un moment de aleasă bucurie duhovnicească astăzi, pentru că am fost martori la unirea celor doi tineri într-o singură ființă. Prin lucrarea lui Dumnezeu, cei doi tineri se completează în chip tainic astăzi prin lucrarea Duhului Sfânt și prin înțelegerea săvârșită de cei doi tineri. Taina Sfintei Cununii este o taină cu totul specială. Este un moment emoționant, dar în același timp este un moment de o solemnitate cu totul și cu totul deosebit. Pentru că cei doi tineri vin în fața Sfântului Altar ca oricare alți tineri. Cum au venit mulți dintre dumneavoastră care sunteți aici, cum au venit mulți tineri și vor mai veni, desigur, dar numai că în momentul în care se iese din biserica aceasta, cei doi tineri ies cu totul și cu totul altfel. Cei doi tineri, în taina Sfintei Cununii, sunt rege și regină. Pentru că ce înseamnă cununia puse sau cununa puse pe capul mirelui sau pe capul miresii? E o încununare. Cine se încununează oare decât rege, împărați? Numai că spre deosebire de cununile acelora, cununa aceasta pe care o primiți fiecare dintre dumneavoastră este cununa celuilalt. Soțul se încununează în mâna soției sale, a miresei până la taina. Mireasa se încununează cu cununa soțului său. De aceea, această încrucișare, se spune, prin lucrarea Duhului Sfânt, înseamnă, de fapt, unitatea pe care dumneavoastră o realizați în taina Sfintei Cununii. Iar această unitate se realizează într-o singură condiție fundamentală. E condiția credinței. Pe dumneavoastră vrem să fim convinși că v-a adus aici, în fața Sfântului Altar, credința pe care fiecare ați primit-o în casa părintească. De la mama, de la tata, de la bunica, de la bunicul, de la cei apropiați. V-ați format, ați primit această credință, ați dezvoltat-o și de aici responsabilitatea cu care trebuie să plecați din biserică în momentul acesta. Pentru că dacă poate până la momentul acesta, ca tineri fiind, ca mulți alți tineri, ați avut oarecare momente de șovăială, de data aceasta ați auzit ce a spus rugăciunile de la taina Sfintei Cununii și chiar una din rugăciunile finale. Întărește, Doamne, mintea lor, în credință, în înțelegere, în adevăr și în dragoste. Sunt 4 virtuți fundamentale care conturează și care dau valoare familiei creștine. Pentru că în casa dumneavoastră va trebui să continuați lucrarea bisericii. Pentru că ceea ce dumneavoastră ați făcut azi aici, dumneavoastră sunteți niște făuritori astăzi, niște ziditori. Ați zidit biserica mică de acasă. Că așa numește Sfântul Ioan Gură de Aur familia, biserica de acasă. Dar această biserică de acasă se întemeiază în biserica mare, aici unde nu sunteți singuri. Sunteți cu martorii cei mai de seamă ai dumneavoastră și părinții sufletești din momentul acesta nașii dumneavoastră, alături de părinții dumneavoastră, alături de cei care vă prețuiesc și vă iubesc și care au fost și ei martori la acest moment deosebit și mai ales la jurământul pe care fiecare l-ați făcut cu mâna pe Sfânta Cruce și pe Sfânta Evanghelie, jurându-vă credință unul la altuia, dar mai presus de toate, jurând credință lui Dumnezeu. Deci aș spune că prima îndatorire pe care o aveți de aici încolo este aceea de a avea în vedere că acest moment atât de înălțător și atât de
de frumos pentru viața a doi tineri să nu fie un moment accidental, ocazional, să nu fie perceput ca un moment așa folcloric. Taina Sfintei Cununii e un lucru extrem de serios și nu se compară cu ceea ce ați spus dumneavoastră la primărie. Aici ați observat solemnitatea și ce rugăciuni cutremurătoare, de o frumusețe deosebită, se rostesc la taina Cununii. De aceea, taina aceasta a fost numită de Sfântul Apostol Pavel taină mare, pentru că Dumnezeu a lucrat în mod direct în momentul acesta asupra dumneavoastră. Și de aceea dumneavoastră trebuie să vă înarmați cu ceea ce urmează pentru a păstra frumusețea bisericuții de acasă, adică familie. Și am să vă reamintesc 4 virtuți. Prima am și amintit-o deja, care v-a adus aici, credința. Niciodată să nu vă pierdeți credința. Niciodată să nu vă păcălească nimeni cu nimic, pentru că dacă te-ai rupt de Dumnezeu, ai distrus biserica de acasă. Și atunci, noi trebuie să avem în vedere că în orice moment al zilului noastre trebuie să fim permanent în comuniune cu Dumnezeu prin ce, în primul rând? Prin rugăciune. Prin rugăciunea la Sfânta Biserică, prin rugăciunea făcută acasă, seara și dimineața, prin rugăciunea soților unul pentru altul, că sunt și astfel de rugăciuni. Așa se întărește legătura cu Dumnezeu și așa Dumnezeu veghează asupra sănătății morale a familiei sau acestei bisericuții de acasă. Mai vorbește taina Sfintei Cununii, una de rugăciunile sale, că a doua virtute a familiei este înțelegerea. Buna înțelegere. Trebuie să fiți îngăduitori, binevoitori unul cu altul, generoși unul cu celălalt. Înțelegerea este una dintre pietrele fundamentale ale familiei. Disensiunile duc la ruinarea familiei. De aceea, când unul e supărat, celălalt trebuie să aibă puterea și forța să-i aducă vindetul. Când celălalt este tulburat de ceva, celălalt să găsească puterea să-l învingă, să-l încurajeze. Și în orice veți face, niciodată să nu faceți ceva unul fără să vă consultați cu celălalt. Împreună, lucrători sunteți în casa dumneavoastră, în casa lui Dumnezeu, bisericuța de acasă. Și de aceea, orice veți dori să faceți, întotdeauna să vă consultați. Iar dacă veți avea nevoie de sfaturi, întotdeauna să vă adresați în primul rând părinților dumneavoastră sufletești, nașii dumneavoastră. Ei au o mare responsabilitate în fața lui Dumnezeu pentru viața dumneavoastră de familie, pentru modul cum dumneavoastră veți întreține biserica de acasă. De aceea ei sunt considerați în momentul acesta părinții dumneavoastră duhovnicești, care trebuie să se bucure de aceeași prețuire și cinstire ca părinții dumneavoastră